În fiecare an de zilele Câmpulungului, în chioșcul din grădina publică și pe scena special amenajată în fața primăriei, cântă, la fel ca altădată, fanfara. Acest obicei nu este nou pentru mușceleni. În perioada interbelică, în fiecare duminică, în chioșcul grădinii Mersi, fanfara interpreta melodii ale marilor compozitori austrieci sau germani. Ca și atunci, și astăzi, melodii ca Barca pe valuri, valsuri ori liduri răsunau în centrul orașului până târziu în noapte. Mușcelenii nu au uitat muzica interpretată de fanfară și anul acesta, bucurându-se de prezența acesteia și de melodiile care le-au trezit vechi amintiri. Dacă duminică fanfara Teatrului Davila din Pitești a concertat doar în chioșcul din grădina publică, luni aceasta a încântat publicul adunat în piața primăriei cu melodiile care au fost interpretate de pe scena special amenajată aici. No, no, no.